Salutare și bine am găsit la un episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Brawl Stars deoarece s-a băgat un nou mod de joc numit Super City Range. Am mai dat un match, de asta e la hard și haideți să vedem. Este cam greu. Nu se enervează, atunci o să ne dea damage, de exemplu acum. O să ne dea damage. Devine mult mai rapid și ne dă damage. Am murit, m-am băgat prea mult în el. Sper să-l ținem destul de departe. Trebuie heal. Sper să-l botăm. Intră pe mine. Ursul a dat destul. What? A dat stun la toți. Ați văzut? Cozile alea. Da. A fost tare. Haideți să deschid și acest beatbox. Voi. Așa, nimica. Să vă spun ceva la beatbox-uri. Dacă vă pică la beatbox-uri acolo în dreapta jos 3 și dacă aveți sub 40 de bănuți acolo, vă pică ceva 100%. Și haideți să mai dăm și niște meciuri normale cu Brock la duo. Vedem. Sunt nervos. What? Vinge. Și prieten cam gadget-ul și să vezi ce-i fac dacă vine peste minge. Spune prietenul. Vreau să văd dacă pot să iau cutia asta. O, așa trebuie. Hai că mă omoară Stalwar. Ca să ne distrug ăsta. Ce mă nervează ticul ăla. Mr. P trebuie omorât și cu tara prea multe de alea. Am găsit loc.
Azi era spawnat ăla. Mai devreme era fecat. Și acum a sărit până intra până el. Așa, hai să dăm puțin de aici. Da, așa, azi locul 2 am. Mamă, fentele. Ah. Da, locul 2 mănâncă usturoi. Haide să mai dăm un meci. Dacă vreau. Hai să nu mai are browser. Dăm cu Mr. V. Ați văzut-o pe o skin pe Jackie în lobby acolo? Ăla nu mi-a dat un tot să nu. Ah, bine. I-am cam ars, băieți. Mi-a dat una lui. Ia uite băiatul ce vine pe noi. Ah, de viața rămas. Hai să-mi dau penguin. Ho-ho. Mie îmi place foarte tare skin-ul acesta pe Mr. P. Mai ales pinguinele mici plac. Bine, la max până un. Mamă, că sunt, mamă. Și cât își dau. Hei, what? Mamă, am uitat de alea acolo. Mamă, dar ne-a dat de mici. Nu glum. 3, 2, 1. Mie nu se întâmplă, sau dacă mi se întâmplă decât mie, să rămână unul acolo unde vă spawnați și să muriți. Mă omor Mortis. Bravo, Mortis. Oh, locul 5. Nașpa. Da, și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe ca să deveniți vidruță. Și noi ne auzim pe data